Iubiți frați și surori, mesajul din seara aceasta l-am prezentat în fața bisericii cu mai mulți ani în urmă, în cadrul unui studiu puțin mai limitat despre vremea sfârșitului. Este din capitolul 22 din Apocalipsa și voi menționa versetele pe măsură ce parcurgem acest capitol. Este, de fapt, o concluzie nu numai a cărții Apocalipsa, ci a întregii Scripturi. Toate adevărurile esențiale ale Evangheliei sunt cuprinse pe această ultimă pagină a Scripturii. Tot ce trebuie să știe omul despre mântuire, o recapitulare a întregului plan de mântuire a lui Dumnezeu este pe o singură pagină, pe ultima pagină, pe concluzia cărții Apocalipsei și a întregii Scripturi. Eu cred că acest cuvânt al lui Dumnezeu are o mare putere și că o pagină, oricare pagină, sau o parte dintr-o pagină a Scripturii care ar ajunge undeva, prin anumite circumstanțe, are suficient în ea încât să trezească conștiința omului și omul să caute pe Dumnezeu. Pentru că Biblia vorbește despre importanța fiecărei litere a cuvântului lui Dumnezeu. Biblia spune că Dumnezeu veghează la fiecare literă din cuvântul său ca să se împlinească. Dar este fascinant ca o carte de peste 1200 de pagini să cuprindă chiar pe ultima pagină o recapitulare, un sumar, o concluzie a întregului cuvânt al lui Dumnezeu. În introducere, aș vrea să mă opresc puțin la cuvântul cheie al acestui capitol. De trei ori îl găsim în acest capitol, îl găsim în versetul 7, îl găsim în versetul 12 și îl găsim în versetul 20. Spre începutul acestui pasaj, la mijlocul acestui pasaj și la încheierea acestui pasaj, Domnul Iisus Hristos personal, așa, este frumos că pe ultima pagină a Scripturii găsim cuvintele directe ale Domnului Iisus Hristos. Iată, eu vin curând. Și înainte de a face această recapitulare a planului de mântuire a lui Dumnezeu, aș vrea să clarific ceva care am mai clarificat de multe ori în biserică cu privire la promisiunea Domnului că vine în curând. Acum, cartea Apocalipsei a fost scrisă la încheierea primului secol al creștinismului. Și putem spune că de atunci până acum au trecut aproape 2000 de ani, fără câteva zeci de ani. Iată, eu vin curând. Este o expresie care nu stă tocmai bine atunci când noi oamenii vorbim de milenii. Curând poate nu stă bine nici când vorbești de un an sau mai mulți. Într-o altă traducere, expresia este, iată, eu vin imediat. Când eram în România și mergeam la magazin, nu întotdeauna aveau vânzători de rezervă. Nu erau doi, cum e acum la orice magazin. Dacă unul e ocupat pentru câteva minute, vine altul în față. Era o singură vânzătoare sau un singur vânzător. Și dacă trebuia să plece pentru câteva minute, punea un afiș în geam unde scria vin imediat. Ce însemna vin imediat? Însemna 10 minute, 15 minute, aproape că nici nu-ți permiteai să pleci de acolo, stăteai și așteptai lângă magazin.
imediat nu însemna peste două ore. Când Domnul Iisus Hristos a spus, vin imediat, și asta le-a spus-o personal și ucenicilor, vă aduc aminte că ucenicii au luat-o literal. Dacă vine imediat, n-are rost să plecăm de aici, de pe muntele Înălțării, pleacă și vine imediat. Asta înseamnă că stăm cu privirile pironite în sus și după cum l-am văzut venind, îl vom vedea și întorcându-se. Poate în câteva minute, hai într-o oră, hai în două, da. Curând, imediat, înseamnă că n-are rost să plecăm de aici. A trebuit să vină îngerul să le spună, duceți-vă în Ierusalim, v-a spus să așteptați în odaia de sus făgăduința Tatălui. Nu rămâneți aici, de ce ați rămas cu privirile pironite în sus? Să fie oare o exagerare, să fie expresia aceasta doar o metaforă? Îmi permit să spun că nu. Dumnezeu niciodată nu exagerează, nu înflorește, cuvântul lui Dumnezeu este extrem de real. Și acum, aș vrea să prezint trei perspective ale expresiei, iată eu vin curând, care demonstrează că acest cuvânt al Domnului Iisus Hristos trebuie luat în serios, mai ales pentru vremea în care noi trăim. În primul rând, perspectiva providențială. Perspectiva providențială ne spune, cuvântul lui Dumnezeu ne spune, atât în Psalmul 90, cât și în Petru, că la Dumnezeu 1000 de ani sunt ca o zi. Din punctul de vedere al lui Dumnezeu, iată eu vin curând la 2000 de ani, înseamnă nici două zile. A dumneavoastră veți spune, da, dar nu-s câteva minute. Bine, aici nu vorbim de un aprozar sau de un magazin unde se duce vânzătorul 10-15 minute și vine înapoi. Aici vorbim despre o călătorie care înseamnă să străbată cerurile. Spune că Fiul lui Dumnezeu a străbătut cerurile, universul, ca să vină să ne aducă mântuire. Și dacă socotim că Domnul Iisus Hristos n-a plecat până la colț, n-a plecat să ia o pauză de masă, a plecat în cer la Dumnezeu și a plecat să ne pregătească un loc pentru eternitate. Și ne-a mai și spus că în perioada în care El e plecat și se întoarce înapoi, trebuie să evangelizăm lumea. Din perspectiva lui Dumnezeu, două zile cred că se încadrează la iată eu vin curând. Asta este perspectiva providențială. A doua perspectivă este perspectiva profetică. Vedeți, Dumnezeu are un ceas profetic. Și când vorbim de timpul sfârșitului, totul a rămas suspendat de la pogorârea Duhului Sfânt, având în vedere marea trimitere. Nu uitați că Domnul Iisus Hristos, cuvântul Dumnezeu spune că la Dumnezeu 1000 de ani sunt ca o zi, dar tot cuvântul Domnului spune că o zi sunt ca 1000 de ani. Și Domnul spunea, astăzi și mâine lucrez. Și în a treia zi vă voi da viața. Când Domnul Iisus Hristos a spus, avem de lucrat împreună două zile, s-a referit la 2000 de ani, când profețiile cu privire la vremea sfârșitului, deși ele pot fi luate personal, cadrul profetic ne spune că profețiile acestea au rămas suspendate și au fost declanșate, potrivit Matei 24, odată cu înfrunzirea smochinului care este reînființarea statului Israel în 1948. Acum, citind cartea Apocalipsei și toate celelalte cărți profetice cu privire la vremea sfârșitului, învățăm că sunt foarte multe lucruri care se vor întâmpla în acea perioadă de timp. Și în momentul în care ceasul profetic al sfârșitului care s-a oprit, așteptând evangelizarea pământului, când a fost din nou pornit și a început să îi bată secundarul, și au început să se împlinească
la foc automat toate prorociile despre vremea sfârșitului, 70, 80, până la 100 de ani, nu sunt ani mulți, este o viață de om, este o viață de om. Și asta mă duce la perspectiva personală. Pentru că dumneavoastră veți spune, da, frate, dar noi nu vedem lucrurile de unde se uită Dumnezeu. Noi nu suntem în cer, noi nu suntem Dumnezeu. La Dumnezeu 1000 de ani sunt ca o zi, o zi ca 1000 de ani, dar noi, la noi o zi e o zi. Vreau să vă spun că cei ce spun unde este făgăduința venirii Lui, a zis că vine repede, pentru că toate lucrurile au rămas la fel ca în timpul părinților noștri. A trecut, noi suntem generația următoare și nu s-a schimbat nimic. Și batjocoresc promisiunea venirii Domnului. Din perspectiva personală am o întrebare pentru dumneavoastră și pentru toți oamenii care au trăit în ultimii 2000 de ani. A cărat cineva acești 2000 de ani în spinarea lui? Ca să se vaite că Domnul n-a venit suficient de curând? Nimeni n-a cărat această promisiune mai mult decât propria lui viață, care e 20, 40, 60, 70, până la 80 de ani. Poate și mai mult în nu multe cazuri. Ori e o lipsă de onestitate ca cineva să se plângă că n-a venit Domnul de când așteptăm noi, de când așteptăm noi, de 2000 de ani? A cărat cineva povara acestor ani în spinarea lui? Nu, promisiunea asta este pentru tine. Dar având în vedere că unii s-au întors la Domnul, s-au început să înțeleagă Scripturile mai târziu, e foarte posibil că tu personal n-ai cărat această făgăduință a Domnului în viața ta, decât poate pentru 10, poate pentru 20, poate 30, poate 40 de ani, dar mă gândesc că nu mai mult de 50. Ai cărat povara acestei promisiuni în timpul vieții tale. Și dacă ți se pare că totuși 40-50 de ani e mult, Domnule, îmi permit să-ți aduc aminte că nu te-ai gândit în fiecare zi non-stop la făgăduința venirii Domnului. Îmi permit să atrag atenția fiecăruia dintre noi că s-ar putea să nu ne fi gândit nici măcar în fiecare zi, poate nici într-o săptămână să nu fi făcut tot timpul. Nu mai vorbesc de faptul că unii nici nu se mai gândesc la făgăduința venirii Domnului Iisus Hristos. Ba chiar trăiesc ca și când n-ar mai veni niciodată. Și merg mai departe și spun, nu e așa că Biblia spune și noi credem că viața trece foarte repede, zice că trece iute și noi zburăm. Ăia 50 de ani de credință, 40 și poate mai puțin. Au trecut repede. Sărbătorim 20 de ani de existență a bisericii și suntem considerați cea mai tânără biserică română penticostală din orașul Chicago. Dar 20 de ani au trecut, depinde cum te uiți la ei. Pentru unii poate niciodată n-a fost, pare că niciodată n-a fost altceva, pe de altă parte, nu-mi vine să cred că au trecut 20 de ani. Repede au trecut. Ne-am schimbat mult. M-am uitat zilele trecute la o fotografie de acum 20 de ani. Nu sunt eu. Nu sunteți voi, cei care ați fost aici, nu? Arătăm complet diferit. Și nici nu știm când au trecut anii ăștia. Parcă ne-am dus la culcare și a doua zi ne-am trezit după 20 de ani. Timpul trece repede. Așa că făgăduința Domnului, iată, eu vin curând. Este o făgăduință reală, este o făgăduință cinstită, este o făgăduință corectă și este o făgăduință în care trebuie să credem și pe care trebuie să o așteptăm în timpul vieții noastre. Asta despre făgăduința revenirii Domnului, iată eu vin curând, cheia care deschide tot pasajul acesta și ne face să înțelegem că suntem în pragul revenirii Domnului. Acum, am să vorbesc despre 7 subiecte
legate de planul de mântuire a lui Dumnezeu, 7 perechi de idei. Unele dintre ele se complementează, lucrează împreună, altele sunt în conflict, sunt opuse. Dar veți găsi de fiecare dată acest dualism în sinteză sau în antiteză, în comunicare și în colaborare sau în opoziție, care definesc adevărurile esențiale ale planului de mântuire a lui Dumnezeu. Ce găsim în acest pasaj? Și am luat-o în ordinea logică a lucrurilor, inversând poate două sau trei dintre aceste subiecte, pentru ca să avem o ordine în planul de mântuire a lui Dumnezeu. În primul rând, în acest pasaj găsim două chemări. Două chemări. Ne uităm în versetul 17 și spune și Duhul și Mireasa zic, vino, nu? Asta este chemarea, vino. Și cine aude să zică vino și celui ce îi este sete să vină, cine vrea să ia apa vieții fără plată. Haideți să gândim puțin logic textul acesta, pentru că la sfârșitul versetului 20 din nou spune vino Doamne Iisuse. Aparent aici este vorba de o chemare. Chemarea pe care noi credincioșii o adresăm Domnului când îi spunem vino Doamne Iisuse. Problema este că în partea a doua a versetului 17 spune răspuns la chemarea vino, nu e răspunsul Domnului Iisus Hristos care vine, ci cel căruia îi este sete. Versetul 17. Celui ce îi este sete să vină și cine vrea să ia apa vieții fără plată. Domnul Iisus Hristos i-a fost sete pe cruce, dar la ora actuală Domnul Iisus Hristos nu este sete. Și El nu vine să bea. El este sursa de apă care potolește setea. El nu are nevoie de apă. La cine se referă aici? Aici sunt două chemări. Este chemarea poporului lui Dumnezeu, a credincioșilor, îndreptată spre cer, spre Domnul Iisus Hristos, cu dorința ca El să revină cât mai curând. Dar în același timp, este chemarea poporului lui Dumnezeu pentru lumea înconjurătoare de a veni la apa vieții, de a veni la mântuire, de a veni la cunoștința adevărului, de a veni la Iisus Hristos. Că lumea aceasta este însetată fără Hristos. Și aș vrea să fac o conexie între aceste două chemări și să vă spun că una nu este valabilă fără cealaltă. Noi ne-ar place tot timpul să cântăm vino Doamne Iisuse, să ne rugăm, vino Doamne Iisuse, să predicăm, vino Doamne Iisuse. Că ne gândim că atunci când vine Domnul va fi totul mai bine și mai ales când dăm de greu și când ne este rău pe pământul acesta, tare am vrea atunci să vină Domnul și să se rezolve toate lucrurile. Dar chemarea aceasta nu valorează nimic fără ca în același timp tot vino să spunem omenirii, pentru că spunea Petru, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu? Cum să grăbim noi venirea zilei lui Dumnezeu? Cum să depindă venirea Domnului de noi? Îndeplinind planul lui Dumnezeu de mântuire a lumii. Mergeți în toată lumea și faceți ucenici din toate neamurile. Evanghelia aceasta va fi propovăduită în toată lumea. De cine? Nu de îngeri, de credincioși. Atunci va veni sfârșitul. Cu alte cuvinte, toată pioșenia noastră, toată dorința noastră, toată spiritualitatea noastră pe care o depunem în aceste entuziaste chemări, vino Doamne Iisuse, au valoare, Dumnezeu ascultă și Dumnezeu va veni, dar rămân fără valoare dacă mie nu-mi pasă de oamenii necredincioși din jurul meu, dacă nu le spun vino. Pentru că Biblia spune că trebuie să se îndeplinească
numărul deplin al neamurilor care sunt chemate și care intră în mântuire. Și numai atunci harul lui Dumnezeu va fi complet revărsat între neamuri. Iată de ce aici sunt două chemări. Chemarea pe care noi o adresăm Domnului, vină Doamne Iisuse, dar și scopul Evangheliei de a aduce la mântuire cât mai mulți oameni. Chemarea pe verticală nu este valabilă fără chemarea pe orizontală, a spune oamenilor din jurul nostru, a face misiune pe orice cale posibilă. În biserică, la locul de muncă, prin radio și televiziune, prin media, prin orice metodă, Evanghelia trebuie propovăduită până la marginile pământului. Dacă cineva nu are acest sens, dacă cineva nu are această urgență în inima lui, dacă cineva nu simte această povară în inima lui, poate să strige, vino Doamne Iisuse, de dimineața până seara și de seara până dimineața. Nu valorează două parale. Pentru că Hristos nu ne-a spus nouă, strigați spre cer, vino Doamne Iisuse, ci mai înainte de asta ne-a spus, mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Aici este vorba nu de o logică omenească, ci de o logică duhovnicească. Gândiți-vă la cei 12 apostoli, îl adăugăm pe Pavel în locul lui Iuda, care au plecat în toată lumea, în locuri necunoscute, n-au avut informații despre țările respective, n-au știut ce o să întâlnească acolo, s-au aruncat în mijlocul lumii, fără niciun fel de apărare, vulnerabil până la moarte, pentru că Hristos le-a spus, n-aveți ce să așteptați venirea Domnului, până mai întâi nu-i propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Două chemări, în al doilea rând, doi colaboratori. Versetul 17 spune, și Duhul și Mireasa zic vino. Și aici vreau să fac o afirmație foarte corectă cu privire la acest pasaj. Duhul nu poate zice vino fără Mireasă și Mireasa nu poate zice vino fără Duhul. Vă aduceți aminte, odată aici în biserică, fratele Macoveciu Costică a ținut o predică despre lucrarea Duhului Sfânt și a spus un lucru care mi-a rămas înfipt în memorie și îl repet în seara asta. Când a venit Domnul Iisus Hristos în lume și profeția spune, mi-ai pregătit un trup, Dumnezeu i-a dat un trup ca al meu și ca al tău. Într-un asemenea trup a trăit Domnul Iisus Hristos 33 de ani și jumătate pe pământ. În trupul ăsta a mâncat, a umblat, a lucrat, a misionat. În trupul acesta a fost prins, batjocorit, în trupul acesta a fost bătut, schingiuit, răstignit, omorât, înmormântat. În trupul acesta, dar îmbrăcat în slavă, a înviat purtând semnele cuielor în palme, în picioare și al suliței în coastă. A mâncat împreună cu ei. Când a venit Duhul Sfânt, Duhului Sfânt nu i s-a dat un trup ca al meu. Zic, ăsta e trupul tău. Trupul care s-a dat Duhului Sfânt este biserica. Și Duhul Sfânt lucrează în lume în și prin trupul bisericii. Atenție, niciuna din cele două chemări nu pot fi rostite fără Duhul Sfânt. A spune, vino Doamne Iisuse. Lipsit de Duhul este o chemare goală, falsă, fără valoare, pentru că Duhul și Mireasa zic vină. Dar nici chemarea pe orizontală nu poate fi făcută fără Duhul. Duminica viitoare vom sărbători cincizecimea și știți că Domnul le-a spus, trebuie să mergeți până la marginile pământului, dar să nu vă duceți până mai întâi nu primiți o putere care este a Duhului Sfânt, ca să puteți zice vino oamenilor din lume. Altfel este imposibil. Iată dar, pentru aceste chemări e nevoie de doi colaboratori, biserica sau mireasa și Duhul. Imediat după inaugurare, după aniversarea de 20 de ani,
vom organiza seri de stăruință pentru botezul cu Duhul Sfânt și umplerea cu Duhul Sfânt, că nu e suficient botezul, trebuie pe urmă să fie o continuă umplere. Și ne rugăm ca Domnul să umple cât mai multe suflete cu Duhul Sfânt. Iată, dar două chemări, doi colaboratori. În al treilea rând, două concepte ale mântuirii. Cele două concepte ale mântuirii pe care le găsim în acest pasaj sunt apa vieții și pomul vieții. Versetul 17, în ultima parte, spune: cine vrea să ia apa vieții. Iar în versetul 14, ferice de cei ce spală hainele ca să aibă drept la pomul vieții. Ce reprezintă apa vieții și ce reprezintă pomul vieții? Acum, fiecare dintre noi vrem viață. Și ni s-au pus la dispoziție, ca și copiii lui Dumnezeu, apa vieții și pomul vieții. Este cineva dintre dumneavoastră care a mâncat din pomul vieții? Răspunsul este nu. Pentru că dacă cineva mănâncă din pomul vieții, nu mai moare. Și Dumnezeu a pus restricție la pomul vieții ca Adam și Eva și oamenii să nu aibă acces aici în viața aceasta. Spune Biblia că în timpul domniei de 1000 de ani, frunzele pomului vieții vor contribui la vindecarea fizică a neamurilor. Dar a mânca din pomul vieții înseamnă tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. S-a terminat cu suferința, s-a terminat cu durerea, s-a terminat cu moartea atunci când ai acces la pomul vieții. Noi încă n-am avut ajuns acolo. Și nu se poate ajunge la pomul vieții dacă mai întâi cineva nu se adapă din apa vieții. Apa vieții reprezintă mântuirea sufletului. Pomul vieții reprezintă mântuirea trupului. Apa vieții aduce regenerare din punct de vedere spiritual. Vă spuneam odată, la o mormântare, că până la mântuire suntem suflete moarte în trupuri muritoare. După mântuire suntem suflete vii în trupuri tot muritoare. La învierea dintâi și în eternitate vom fi suflete vii în trupuri nepieritoare, care au biruit moartea. Iată de ce, dragii mei, întrebarea se pune: vreți să avem acces la pomul vieții? Și toți vom spune: da. Ei, atunci, cine aude să zică vino, și celui ce este sete să vină. Dacă nu vii să bei din apa vieții, nu vei ajunge să mănânci din pomul vieții. Am vorbit despre două chemări, doi colaboratori, două concepte. În al patrulea rând, două condiții pentru a avea acces în împărăția lui Dumnezeu prin apa vieții și prin pomul vieții. Cuvântul Domnului ne spune în versetul 17, în partea a doua: cine vrea să ia apa vieții, și acum ascultați, fără plată, fără plată. Asta este prima condiție. Care este a doua condiție? A doua condiție este în versetul 12. Iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Cu alte cuvinte, fără plată și după faptă. Astea sunt două condiții. Ce înseamnă asta? Înainte de momentul mântuirii, totul este fără plată. Nimeni nu poate plăti jertfa Domnului Iisus, nimeni nu poate plăti prețul răscumpărării din păcat, nimeni nu poate plăti nimic cu privire la mântuire. Mântuirea nu este o tejghea cu marfă, unde te duci și spui: cât costă, atât, și ai plătit. Nu există așa ceva. Dumnezeu nu așteaptă de la om decât să meargă și să întindă mâinile credinței și a pocăinței și să spună: te rog frumos să-mi dai. Ajunge atât. Dumnezeu îți oferă mântuirea pentru că dorești și pentru că vii și pentru că iei să ia. Ei, în vremea noastră mulți se opresc aici, fără plată, trebuie să dai nimic. Ascultați, voi da fiecăruia după faptă,
Și nu o să spună care sunt faptele. Mulți oameni au încercat de-a lungul timpului să creeze aceste fapte și să spună trebuie să aduci acatiste, trebuie să aduci jerfe, trebuie să mergi în coate și în genunchi, trebuie să porți lumina de la Ierusalim, trebuie să faci asta, o groază de ritualuri. Iudeii au venit și au introdus în creștinism legile rituale și au spus trebuie să aduci jerfe, trebuie tăiere împrejur, trebuie să abat, trebuie toate lucrurile astea. Am să vă spun ce înțeleg eu prin faptă. Prin faptă înseamnă o capitulare totală a existenței noastre în favoarea existenței lui Hristos în noi. Și vă spun de ce. E adevărat, e vorba de faptele pe care le facem noi, dar nu e vorba de faptele pe care le facem noi într-un mod merituos, ci prin faptul că nu mai trăim noi, ci Hristos trăiește în noi. De fapt, cea mai mare faptă pe care o așteaptă Dumnezeu de la noi este să cedăm control asupra vieților noastre și să-i spunem Domnului, eu nu mai trăiesc, voința mea nu mai există, preferințele mele au dispărut, pasiunile mele nu există, prioritățile mele nu există, fă ce vrei cu viața mea. Și ascultați ce spune în Efeseni, capitolul 2, versetul 10. Zice, un norod al lui care să trăiască pentru faptele bune, noi suntem zidirea lui, faptele bune pe care le-a pregătit el mai dinainte ca să umblăm în ele. Există un curs automat al lucrurilor în momentul în care ai cedat identitatea ta, în momentul în care ai cedat voința ta lui Dumnezeu și trăiești nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului Sfânt, căutând lucrurile Duhului, viața aceasta este o viață de fapte bune, în urma cărora ni se dă intrare în împărăția lui Dumnezeu și răsplătire. Iată, acestea sunt două condiții, fără plată, dar după fapte. În al cincilea rând, două contabilități găsim aici. Versetul 19 spune, de fapt de la 18, mărturisesc oricui aude cuvintele prorociei din cartea aceasta că dacă va adăuga cineva la avele, adăuga e plus. Dumnezeu îi va adăuga urgiile scrise în cartea aceasta. Și dacă scoate cineva ceva din cuvintele cărții acestei prorocii, a scoate înseamnă minus, îi va scoate Dumnezeu partea lui de la pomul vieții și din cetatea sfântă scrise în cartea aceasta. În virtutea pasajului de dimineață, care vorbea despre oameni care inventează noi doctrine în favoarea firii pământești, în favoarea poftelor și patimilor lor firești, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că nu avem voie să aplicăm nici plus, nici minus cuvântului care a fost dat odată sfinților pentru totdeauna și care trebuie să rămână la fel așa cum a fost dat. Este un mare pericol să umblăm la cuvântul lui Dumnezeu, să-l răstălmăcim și să-l interpretăm funcție de preferințele noastre. Să avem grijă, frați și surori, la lucrul ăsta. Cuvântul lui Dumnezeu nu are nicio pagină în plus, nu are nicio literă în plus, nu are nimic în plus. S-au scris mii și sute de mii și milioane probabil de cărți despre scripturi, paralele cu scriptura. Unele sunt interesante, au lucruri frumoase în ele, ne inspiră, ne bucură, dar aș vrea să vă spun că au fost strecurate și multe plusuri și minusuri, adăugări și scoateri de oameni care își zic pregătiți, documentați, experți în ale Scripturilor. Și aici avem nevoie de mare discernământ, pentru că a adăuga și a scoate după buna noastră plăcere, pune în pericol mântuirea noastră, accesul la pomul vieții. Două contabilități. În al șaselea rând, două categorii de oameni. Când vorbim de oamenii din lumea aceasta,
Biblia împarte în două. Versetul 11 spune, cine este nedrept să fie nedrept și mai departe, cine este întinat să se întineze și mai departe, cine este fără prihană să trăiască și mai departe fără prihană și cine este sfânt să se sfințească și mai departe. Cu alte cuvinte, o categorie de oameni este a sfinților care se sfințesc, a întinaților care se întinează. Ce părere aveți despre aceste două categorii de oameni în care cuvântul lui Dumnezeu împarte lumea? Aici sunt sfinții și aici sunt întinații. Sfinții sunt sus, întinații sunt jos. E o diferență între ei, e o distanță între ei. Asta este proba de foc a bisericii și a vieții de credință. Este o diferență între ei, e o distanță între ei. Între sfințenie și întinare este o mare distanță. Trebuie să fie o mare distanță. Dar este o distanță care crește, se mărește din zi în zi. De ce? Pentru că sfinții se sfințesc. Întinații se întinează. Cum stai cu diferența dintre tine și lume? Cum stai cu distanța dintre tine și lume? Nu vi se pare că în bisericile de astăzi diferența este din ce în ce mai mică? Distanța se micșorează. Știți de ce? Și acum întrebarea mea e următoare. Credeți că întinații se sfințesc? Nu. Întinații se întinează. Sfinții pornesc de aici. Dacă sfinții nu se sfințesc, dacă credincioșii arată din ce în ce mai mult ca lumea și se apropie din ce în ce mai mult de lume, știți care e concluzia? Sfinții, foștii sfinți au ajuns să-i fugărească pe întinați și să fugă mai tare decât întinații, că îi ajung din urmă, că de aia se micșorează distanța și biserica arată din ce în ce mai mult ca lumea. Nu se întinează întinații pe cât de repede se întinează cei care ar fi trebuit să fie sfinți. Dacă vi se pare că astea sunt fantezii, uitați-vă la creștinismul de astăzi. Un creștinism lumesc, fals. Două chemări, doi colaboratori, două concepte, două condiții, două contabilități, două categorii și în al șaptelea rând, două compartimente. În eternitate sunt două compartimente. Am ajuns deja la eternitate. Este înăuntru și afară. Ascultați ce spune în versetul 14. Ferice de cei ce spală hainele ca să aibă drept la pomul vieții și să intre pe porți în cetate, înăuntru. De la versetul 1, cuvântul lui Dumnezeu ne arată ce este înăuntru. Și mi-a arătat un râu cu apa vieții limpede ca cristalul care ieșea din scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului în mijlocul pieței, înăuntru, nu? Și pe cele două maluri ale râului era pomul vieții, pomul vieții este înăuntru. Rodind 12 feluri de rod și dând rod în fiecare lună și frunzele pomului slujesc la vindecarea neamurilor. Nu va mai fi nimic vrednic de blestem acolo, unde? Înăuntru. Scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului vor fi în ea, în cetate, înăuntru. Robii lui vor sluji, ei vor vedea fața lui și numele lui va fi pe frunțile lor, acolo, unde acolo, înăuntru. Nu va mai fi noapte și nu vor mai avea trebuință nici de lampă, nici de lumina soarelui. Pentru că Domnul Dumnezeu îi va lumina și vor împărăți în vecii vecilor. Asta este înăuntru. Al doilea compartiment al eternității este afară. Versetul 15. Afară sunt câinii, vrăjitorii, curvarii, ucigașii, închinătorii la idoli și oricine iubește minciuna și trăiește în minciună. Cele două compartimente sunt două compartimente unde se separă și acționează
independent una de alta dragostea și dreptatea lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că la cruce au lucrat împreună. Dragostea l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos în lume și l-a trimis la cruce. Dreptatea l-a strivit și l-a sfărâmat și l-a frânt. În eternitate, compartimentul înăuntru este compartimentul iubirii lui Dumnezeu. Pentru că mântuiții au soarta pecetluită pentru eternitate. Nu mai este nimic păcătos, nimic vrednic de blestem acolo. S-a terminat. Dreptatea lui Dumnezeu nu mai este necesară în eternitate. Și-a încheiat misiunea între sfinți. Dreptatea lui Dumnezeu, care a luat păcatele noastre și le-a așezat asupra Domnului Iisus Hristos și ne-a lăsat în mâna iubirii sale, care ne-a pregătit o moștenire veșnică și nestricăcioasă, neperisabilă în împărăție. Dar asta nu înseamnă că dreptatea lui Dumnezeu este desființată. Există un al doilea compartiment în eternitate afară, unde dragostea lui Dumnezeu nu mai operează, nu mai dă har, nu mai transformă, nu mai iartă și nu mai mântuiește. Acolo e dreptatea lui Dumnezeu, este judecata veșnică. Știți din ce cauză sfinții vor fi fericiți pentru eternitate în compartimentul iubirii lui Dumnezeu? Pentru că dreptatea, legea, ceea ce cere răzbunare, nu mai are niciun fel de impact în acest compartiment. Știți de ce iadul este așa de îngrozitor? Pentru că nicio fărâmă din iubirea lui Dumnezeu nu mai intră acolo. În iad nu ajunge iubirea lui Dumnezeu. La poarta iadului dictează dreptatea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu e drept. În iad vor ajunge oamenii care i-au întors spatele, care i-au spus aici pe pământ: nu vreau să aud de tine, nu-mi pasă de poruncile tale, nu vreau cuvântul tău, nu vreau să-mi comanzi cum să trăiesc, nu vreau să am de-a face nimic cu tine. Și Dumnezeu spune: bine, te-am rugat o viață întreagă, am dorit să fii cu mine în împărăția mea și mi-ai spus nu de fiecare dată. Îți împlinesc dorința? Pentru că ascultați, frați și surori, nimeni nu scapă de Dumnezeu. Nimeni nu-L poate ocoli pe Dumnezeu în eternitate. Întrebarea nu se pune dacă ai sau nu ai de-a face cu Dumnezeu la poarta eternității. Întrebarea este, ai de-a face cu dragostea lui Dumnezeu sau ai de-a face cu dreptatea lui Dumnezeu? Dragostea lui Dumnezeu te va găsi neprihănit, sfânt, și te va propulsa în împărăția lui veșnică. Dreptatea lui te va judeca, te va condamna și îți va rosti sentința eternă în focul veșnic. Astea sunt cele două compartimente ale eternității. Vreau să repet, două chemări. Vino pe verticală. E bun, e frumos, trebuie spus. Dar nu fără vino pe orizontală. Căutați-vă cunoscuții, vecinii, colegii. Spuneți-le vino, ca Dumnezeu să primească și să se bucure de chemarea ta, ca Domnul să vină cât mai repede. Doi colaboratori, nu se poate fără Duhul Sfânt. Biserica, mireasa și Duhul. Două concepte. Astăzi bea din apa vieții, pentru că numai așa vei avea acces la pomul vieții. Mântuirea sufletului, mântuirea trupului, învierea. Două condiții. Dacă nu ești mântuit, fără plată, doar vino și ia. Vino și primește, vino și acceptă. Dar după aia ai grijă cum trăiești. Capitulează în fața voiei lui Dumnezeu. Acceptă ca El să trăiască în tine și să domnească în tine, în viața ta. După fapte. Două contabilități, ia Scriptura din scoarță în scoarță, nu adăuga nimic și nu scoate nimic, ia-o așa cum este, crede-o și trăiește-o. Două categorii, fă-ți o probă permanent, uită-te la viața ta și uită-te la lumea din jurul tău.
Dacă diferența dintre tine și colegii și vecinii și oamenii nemântuiți din jurul tău este din ce în ce mai mare, e bine. Dacă diferența dintre tine și ei, cum vorbesc ei, cum se îmbracă ei, unde merg ei, ce fac ei, este din ce în ce mai mică, ești în mare pericol. Testează-te! Și nu uita, în împărăția lui Dumnezeu sunt două compartimente. Astăzi încă te cheamă dragostea lui. Rămâi în dragostea lui. Vedeți? Fratele păstor Adi vorbea despre fiul risipitor. A fost o vreme când fiul risipitor s-a întors și s-a întâlnit cu dragostea tatălui. Și bine i-a prins. Să știți că sunt fii risipitori care nu vor să-și vină în fire și nu vor să se întoarcă. Și cei care astăzi nu acceptă și nu primesc dragostea lui Dumnezeu, nu scapă de Dumnezeu. Fiul acesta a crezut că dacă merge într-o țară îndepărtată, va scăpa de tata. Da, scăpa de dragostea lui. Dar dacă nu se întorcea, nu scăpa de tata. Într-o zi se întâlnea cu tata, dar nu se mai întorcea la dragostea tatălui, ci la dreptatea tatălui, care îl chema și îi spunea, vino puțin încoace, ți-am dat viață, ți-am dat aer, ți-am dat mâncare, ți-am dat apă, ți-am dat condiții, ți-am dat ani, ți-am dat zeci de ani, n-au fost ai tăi, sunt de la mine. Ce ai făcut cu ei? Există o vreme a socotelilor. În seara aceasta aș vrea să beneficiem de dragostea lui. Ne ridicăm cu toți în picioare, facem o rugăciune. Și fraților, știu că fiecare din noi, vis-a-vis de cuvântul ăsta, avem multe de corectat, avem multe de îndreptat, avem multe de aranjat în viața noastră, de rearanjat. În seara asta, haideți să beneficiem din plin de dragostea lui Dumnezeu, care încă ne cheamă, care încă ne corectează, ne îndreaptă, ne mustră și ne ajută. Și în rugăciunea asta să ne rugăm și pentru ziua de mâine, și pentru Biserica Elim, și pentru duminica viitoare, și pentru toate familiile din biserică, și pentru toți tinerii, și pentru cei care au graduat de la școala duminicală. Domnul să-i binecuvinteze și să-i păstreze în harul său. Ne rugăm cu toată biserica.